Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Clubul Minerului. Și vreau să vă arăt ce am mai făcut eu off camera. O grădinuță cu cartofi, cu morcovi. Dar mie că o să calc pe ei. Ok, și da, asta am făcut. Intri din casă, nu poți să intri pe afară, de pe afară. Și acum vreau să-mi las porcăriile astea și să mai mergem la minat. De ce nu? Dacă vă întrebați de ce nu fac și când ajung acasă, nu, eu fac off camera. Bun. Am găsit și 4 diamante, să-mi iau sabia mea frumoasă. În satul ăla, dacă mai țineți minte. Deci luăm târnăcoape, luăm asta, că poate găsim gravel. Luăm blocuri. Mai luăm ceva, hai să luăm lemn. Că poate așa, coal să mai luăm. Deci da, am luat coal. Să fim siguri. Și multe târnăcoape. Și încă n-am reușit să bat endermenii să-mi dea ochiuri. Și da, o să mă întorc cu camera acasă dacă mă pierd. Cum fac mereu. Că altfel ar dura o grămadă să ajung și acasă. Știu că data trecută am ajuns la o mină, parcă. Aici pe undeva. Pe aici. Asta dacă am făcut video. Cum am săpat, nu știu, dar am dat de apă. Ok, s-a mai săpat, am ajuns după diamond, dar n-am găsit. Și da, buții mei frumoși, care nici nu i-am atins. Și aici am rămas. Îi torțe. Ehe, am uitat asta. Torțălaina. Și hai să punem asta aici. Ok, bun. Dacă găsim diamante, măcar să-mi fac un chest plate, ar fi destul de fericit. Dar încă mai am 2 acasă. Sau un târnăcop să-mi fac. Sau un pickaxe. Mai săpăm în jos, nu? Hai. Oh! Păi cred că pe aici, pe undeva, trebuie să găsim diamond, că deja am ajuns acolo. Nu credeți? Oh, redstone. Pe lângă redstone sunt diamonds. Asta zic eu. Ia să ne uităm. Redstone pe aici. Diamond pe aici. Noi. Hai să ne ducem tot înainte și tot înainte. Deci cât am? 25 de redstone. Da, de ce am zis să-mi iau lopată? De-aia am zis să-mi iau lopată.
Trebuie să găsim neapărat cobl. Haide că e bine. Adică nu e bine că se duce târnă cu apele. Bă, pe bune! Hai, ne ducem în sus. Na, poate aici. Gravel. Pot să-mi fac 2 flinter stiluri. Nu mai văd nimic. Aronele. O mină. Păi știți unde am ieșit? Acolo unde am făcut episodul cu Ionuț. Cu Ionuț Adrian. Salut Ionuț. Salut Andrei. Salut Denis. Hello. Și unde era să mă bată pe mine pe Ianzeni? La mamăi! Bă, de nu găsesc eu diamond. Noi. O să capăr eu. Nu. Era frumos o goletă cu apă. Aveam doar acasă. Niaz. Mamă, cum e să bat cu sabia asta. Mamă, uite restul, dar nu găsesc diamond. M-am speriat. Clipanu, clipanu, clipanu. Băi, mi-am luat mâncare. Iu, mi-am luat mâncare. Hai că rezistăm. Nu contează. Rezistăm și fără mâncare și cu mâncare. Uite-mă că mă plângeam eu. Că nu o găseam. Nu mai pot. Bă, dar eu n-am mâncare, sunt prostovan. Era să mă duc fix în lavă. Nu vreau să vină nimeni. Decât eu. Nu, mă, dar... Nu mă așteptam ca să găsesc. Au. Mars. Ce naiba? Știi să stau găsit-o. Nu. O inimă. Fac.
Diamond! Diamond! Stați. Mi-e frică. Să nu mor. Ma, am găsit Diamond! Ce înseamnă să fii barosan? Cât am găsit? 4. 4 cu 2, 6. Oh, Diamond! Gata, sap numai așa. Da, am găsit Diamond. Și dacă am găsit Diamond, vreți să încheiem videoul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Eu am fost Cristi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!